Sunt Miron Eugen, organizator flashmobului. Am pornit inițiativa de a organiza, spun, nu că eu am dorit, dar mai mult m-a ofensat, spus că un orchestră nică nu se organizează și eu am vrut să demonstrez că se organizează într-adevăr. Plus la asta m-am văzut un maxim tare neplăcut, că suntem tineri, frumoși și trebuie să evoluăm continuu și asta mai mult m-a încurajat. Acest flashmob care a fost organizat pentru prima dată în orașul Orhei vine ca un răspuns la solicitarea unui grup de tineri care au avut o idee și o inițiativă să facem acest flashmob, să facem în general un flashmob în Orhei. Flashmob-ul a fost conceput ca să fie o acțiune pentru ziua de 1 aprilie, care este astăzi și este ziua umorului. Am organizat acest flashmob, am transmis informații la foarte mulți tineri din orașul Orhei care își fac studiile în licee și în colegii. Au fost foarte receptivi tinerii și vreau să-i mulțumesc pe această cale pentru implicare. În jur de 100 de persoane au acceptat invitația noastră. Astăzi a fost pentru prima dată, cum am și expus anterior, însă noi preconizăm că astfel de flashmoburi, astfel de acțiuni să fie ceva constant în orașul Orhei.